Bine v-am găsit, dragilor din zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Vă mulțumesc tare mult pentru comentariile frumoase, pentru like-uri și mai ales pentru prezența voastră la fiecare lectură pe care eu o public. Iar azi voi face pentru voi o lectură generală atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Dragii mei, nu uitați, sunteți stăpânii propriei voastre vieți și voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi și desigur puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, Luna, Venus, și de unde voi puteți obține mai multe informații. Așa că haideți să vedem ce energii, ce mesaje, ce sfaturi vin în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, și asta în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ceea ce voi vă doriți. Și avem o primă energie pentru această următoare perioadă, puterea. Avem numărul 16 și avem o lună plină. Haideți să o luăm cu începutul și să vedem. Avem numărul 16 care îmi vorbește de o energie de pornire, o sursă pură și un potențial aproape, cum să spun eu, aproape infinit. Este o dorință de a începe ceva, de a avea o inițiativă personală și eu aș mai spune că lucrul ăsta se va manifesta foarte mult printr-o susținere concretă, chiar și prin compasiune, prin armonie. Cumva este un moment în care voi veți fi atenți la ceilalți, veți încerca poate să-i protejați și lucrul ăsta, această manifestare prin intermediul compasiunii, a grijii, vă face de fapt să fiți mult mai responsabili, mult mai echilibrați și chiar să începeți lucruri noi. De asemenea, luna plină îmi vorbește în esență de revelații, de claritate, de putere interioară, iar cartea în sine, puterea, cumva ajungi la ideea că nu trebuie să mai te ascunzi cine ești și ce putere ai. E un moment în care vrei să strălucești. E un moment în care poți atrage lucruri pozitive în viața ta. Așa că vei urmări absolut toate șansele, oportunitățile care ți se oferă. Am aprins și lumânărica. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă pentru dragii mei din Capricorn, în funcție de cum gândiți, cum simțiți sau ceea ce voi vă doriți. Avem și arcanul vostru, major. Cred că se văd. Și voi mai pune încă un rând de cărți. Să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă pentru dragii mei din Capricorn. Haideți să vedem.
Prima dată începem cu partea asta socială, tot ce ține de legăturile voastre cu familia, cu prietenii, în general cu relațiile voastre sociale. Și avem un paj de cupe, semne de apă, rac, pești sau scorpion și un as de spade. Se pare că ori veți afla un adevăr vis-a-vis de un membru tânăr din familia voastră care poate avea legătură sau nu e obligatoriu, fiind o lectură generală, cu zodiile de apă, un adevăr, o claritate, vă veți schimba modul poate în care vedeți lucrurile, modul în care le puneți în aplicare și modul în care gândiți. De asemenea, acest paj de cupe ar putea să ne vorbească și de un mesaj destul de emoțional, destul de sentimental, pe care poate voi îl intuiți și care vă face să fiți mai sensibil. Și asta mai ales dacă aveți și ca și ascendent unul din aceste zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Următoarea perioadă pentru voi, cu acest as de spade, aș spune că veți lua o decizie, dar o decizie văzând lucrurile așa cum sunt, fără nicio urmă de îndoială. E posibil ca aceste decizii, aceste hotărâri să, pe de-o parte, să vă facă, în primul și în primul rând, să vă gândiți modul, să vă schimbați modul în care vedeți lucrurile, în care le percepeți, în care acționați, dar pe de altă parte să vă ajute să analizați mult mai bine o anumită situație sau un anumit plan, să vă faceți o anumită strategie și, eu aș spune, să luați decizii importante, dar aceste decizii să fie luate strict pe realitate, strict pe adevăr. Haideți să vedem cu munca. Cu munca avem arcanul vostru și un 6 de spade. Dragii mei, nu știu dacă ați rămas pentru o lungă perioadă de timp într-un loc de muncă doar pentru simplu fapt că pentru bani. Chiar dacă vouă nu vă plăcea în mod deosebit. Poate că era un job destul de stresant, toxic, dar ce să faci, era bine plătit și ați rezistat, să zicem, în acel loc de muncă. De ce spun ați rezistat? Pentru că următoarea perioadă pentru voi anunță o schimbare cu acest 6 de spade. Există ceva dificil care se încheie. Ori că treceți peste anumite conflicte pe care le-ați avut și poate încă un pic mai persistă și în acest moment, dat fiind și faptul că nu știu, ori ați intrat voi într-o competiție la locul de muncă cu colegii sau în conflicte directe, tot felul de rivalități, ori pur și simplu, cum am mai spus, ați acceptat anumite condiții de muncă grele pentru a nu vă pierde stabilitatea financiară. Dar, cum am mai spus, lucrul ăsta se va schimba în următoarea perioadă cu acest 6 de spade. De ce? Pentru că ori veți trece peste aceste obstacole, ori veți trece peste aceste conflicte la locul de muncă, ori pur și simplu vă dați seama că este doar o tranziție temporară și e nevoie de răbdare pentru ca lucrurile cumva să fie depășite complet. Putem vorbi ori de o trecere peste aceste inconveniente de care ați avut parte, ori pur și simplu unii dintre voi vreți să lăsați în urmă acest job și să vă căutați norocul, soarta în alte zări și chiar poate să gândiți o călătorie în interes de muncă.
Haideți să vedem pe partea finanțelor. Pe partea finanțelor este foarte interesant, nu știu dacă zodia Leu vă spune ceva. Poate unii dintre voi aveți vreun ascendent în Leu. Dar pe partea banilor a existat o situație financiară destul de stabilă, chiar la unii poate și în creștere. Ați avut un venit constant, ați avut proiecte profitabile, poate că ați făcut chiar și o achiziție importantă care să-ți aducă așa un pic de confort, nu știu, poate o locuință, o mașină, lucruri utile în general pentru viața de zi cu zi și ați gestionat, să zicem, destul de bine bănuții. Șaptele de cupe. Șaptele de cupe în următoarea perioadă îmi vorbește de posibile câștiguri. Și nu neapărat dintr-o singură sursă, ci chiar din mai multe surse, dar este necesar ca voi să selectați foarte atent unde investiți, oferte poate de muncă care să vă aducă bani așa cum bine am văzut, să vă aducă poate bănuți mai mulți. Și va trebui să fiți totuși mult mai planificați, mult mai în ceea ce privește cheltuielile sau investițiile. De ce? Pentru că, așa cum am spus, posibil să fie achiziționat ceva de care vă bucurați în prezent și asta să vă cam, nu neapărat dezechilibreze, dar să vă pună un pic într-o stare așa de atenție cu cheltuielile sau atenție în ce investiți bănuții în următoarea perioadă. Mergem mai departe și haideți să vedem viața sentimentală. Cei care sunteți deja într-o relație, avem o regină de monede, semne de pământ, la fel ca și voi, chiar voi puteți fi, și moderația cu semnul Săgetătorului. Poate să fie chiar perechea voastră sau să aibă legătură cu această zodie. Deci, dragilor, dragi, pe partea relațională, sentimentală, se pare că în cuplul vostru, în relația voastră, a existat sinceritate, claritate și eu aș spune că ați dat dovadă de o maturitate emoțională, lucru care v-a făcut să, nu știu, să comunicați mai deschis, mai clar cu partenerul vostru și asta va ajuta să luați decizii corecte. Ați înțeles practic cam care este dinamica relației voastre, iar în perioada următoare, în ceea ce privește relația voastră, voi veți încerca în continuare să mențineți acest echilibru, această armonie în relație prin discuții calme. E posibil că unii dintre voi chiar să încerce să facă și anumite compromisuri. Da? Tocmai pentru a păstra această liniște. Aici trebuie să aveți un pic de grijă să nu faceți prea multe compromisuri și să vă neglijați pe voi sau propriile voastre nevoi. Da? Care ar fi sfatul pentru voi, dragilor, care sunteți implicați într-o relație? Poate bine ar fi să evitați acele discuții dificile și, cum am mai spus, aveți grijă totuși și la compromisuri. Da? Nu vă neglijați pe voi și nevoile voastre. Cei care sunteți singuri, voi, dragilor, cu această regină de monede, aș spune că voi, mai ales cei care aveți poate și un ascendent tot într-o zodie de pământ și nu numai, pentru că aici clar sunteți reprezentați voi, eu spune că voi vă simțiți bine așa cum sunteți în propria voastră viață. Mie această carte mi-arată că aveți o stabilitate personală, aveți o viață organizată, aveți acea independență materială și chiar dacă v-ați gândi, să zicem, la o relație, această relație trebuie să fie una serioasă, una matură. Să vedem dacă va veni cu moderația. Aș spune că poate în următoarea perioadă încă veți fi
în căutare. De ce? Pentru că veți folosi timpul în a vă echilibra viața emoțională, veți fi foarte atenți pe dezvoltarea voastră personală, poate vă veți ocupa timpul cu vreun hobby, un timp pentru voi. Și chiar dacă în perioada asta veți căuta relații, ele trebuie să fie liniștite, echilibrate, fără drame, fără conflicte constante. Care este sfatul pentru voi în această perioadă? Toată această tendință de timp pentru mine vă poate face să evitați implicarea în relații, poate și din cauza fricii de a nu vă strica acest echilibru personal. Iar această rămânere prea mult timp în zona voastră de confort vă poate face să pierdeți ocazii bune de noi relații, care chiar să coincidă cu principiile voastre și cu ceea ce așteptați voi de la o relație sentimentală. Hei, haideți să vedem care e surpriza voastră pentru această următoare perioadă. Nu este o surpriză tocmai wow, dar haideți să o dezvoltăm. Avem un 9 de bâte. Un 9 de bâte care îmi vorbește de o situație în care ați depus foarte mult efort. Aici voi puteți adapta. Această surpriză se poate aplica în orice domeniu al vieții. Fie el profesional, material, sentimental, social. Aici voi ați depus un efort susținut. Ați fost foarte perseverenți. V-ați apărat atunci când a fost nevoie. Ați fost foarte vigilenți și ați dat dovadă de o rezistență extraordinară. O situație sau un proiect care era pe punctul, mai aveați un pic să-l încheiați, să-l definitivați, să-l duceți la bun sfârșit. Dar ceva se va întâmpla cu turnul. Turnul se pare că ceva se va întâmpla, o schimbare bruscă, neașteptată, care vă va da de tot peste cap. Asta nu înseamnă că va dărâma toată structura, dar vă va zgudui destul de bine. Și aș spune că această schimbare bruscă poate să vină sub forma unui adevăr care este la iveală, sub forma unei prăbușiri, a unei situații instabile sau chiar și sub forma unei eliberări de toate aceste lucruri pe care le-ați dus în spate. Și e posibil, paradoxal, ca acest turn să fie această bâtă care mai lipsea de aici, cea de-a 10-a. Adică să finalizeze acea situație pe care ați dus-o din greu și pentru care v-ați zbătut și ați încercat să o apărați. Turnul, să știți că, în mare parte, sunt mulți tarotiști care îl văd ca pe ceva negativ. Și eu nu zic că sunt situații în care, într-adevăr, ne vorbește de schimbări care ne marchează. Dar de multe ori aceste schimbări sunt esențiale, sunt necesare și vin atunci când noi nu avem curaj să renunțăm sau nu avem curaj din diferite motive să spunem gata, până aici. E ca și cum mai zice Dumnezeu, Universul, ia decizia pentru mine. Sau situația este atât de dusă la extrem încât nu mai rezistă. Tocmai de aceea vă spun, cel puțin în acest pachet de cărți, turnul te va zdruncina mai mult la nivel mental. E ca și cum ai zice, nu-mi vine să cred. Dar nu va dărâma tot ce ai construit tu trainic. Dar va fi, ca să zic așa, ultima cărămidă. Ultima cărămidă care te va trezi. Haideți să vedem și ce ne spun, ce mesaj au fazele lunare pentru voi, dragilor, din Capricorn. Le voi lăsa pe cele care s-au întors. 3 chiar. Avem o lună plină în Gemeni și se pare că răspunsurile de care tu ai nevoie vor veni. Iar această lună plină în
În Gemeni vorbește de comunicare, de relații, de informații și de faptul că poți avea anumite conexiuni sociale foarte bune, de unde tu vei putea primi aceste răspunsuri de care ai atâta nevoie. Sfârșitul unui ciclu foarte dur în sfârșit se apropie și avem o lună plină în Capricorn. Ce să vezi? Deci o perioadă care se închide, o perioadă foarte dură pentru voi. Atenție la această surpriză. Și un ultim mesaj, arată lumii cine ești cu adevărat și revenim la energia principală a acestei lecturi în care îți arăți în sfârșit puterea, că ești puternic, puternică. Și avem o lună plină în Vărsător. Această lună plină în Vărsător vorbește de originalitate, de a arăta idei noi, de a progresa, de a îți forma conexiuni sociale și de a schimba, de a avea parte de fapt de o schimbare constructivă în viața voastră în următoarea perioadă. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu sper că v-a ajutat, sper că v-a adus claritate, așa că vă doresc o zi și o perioadă minunată, plină de vești bune și de multă energie pozitivă, iar până data viitoare, desigur, să fiți iubiți, dragilor.